reprezintă prerogativele lui Dumnezeu. Nouă ni se interzice răsplătirea răului sau judecarea răului, nu pentru că această acțiune este rea în sine, pentru că, într-adevăr, răul merită să fie pedepsit și trebuie pedepsit, ci pentru că aceasta ține de atributele lui Dumnezeu și nu de ale noastre. Și aș vrea să spun că în ceea ce ține de Dumnezeu, n-ar trebui să ne băgăm. În ceea ce ține de Dumnezeu, nu trebuie să ne băgăm. Așadar, cele două alternative pentru răzbunare sunt să lăsăm pedeapsa cuvenită în seama lui Dumnezeu. Răzbunarea este a mea, zice Domnul, și să ne concentrăm asupra slujirii dușmanului nostru, urmând și urmărind binele lui. Dacă este foame vrăjmașului tău, dă-i să mănânce. Dacă este sete, dă-i să bea. O tânără armeancă, cu ani de zile în urmă, împreună cu fratele lui, fugeau de musulmani, de turci, și în fuga lor pentru a scăpa, ea a sărit peste un gard și a scăpat și fratele ei a fost prins și a fost omorât. Fata aceasta a suferit foarte mult în urma pierderii fratelui ei. Anii au trecut, peste câțiva ani, ea lucra într-un spital, era asistentă și într-una din zile, la urgențe, a venit un om adus, care tocmai ce intrase în comă, și a recunoscut în acest om pe ucigașul fratelui ei. Și primul gând care a venit în minte a fost răzbune-te. Dar ea și-a dat seama că de fapt este o fată creștină și că Dumnezeu a învățat-o să nu se răzbune. Și din contră, a lucrat la vindecarea acestui om. Era de fapt în mâinile ei și putea să-i facă ce dorea, putea să-l omoare și nimeni nu știa.